Bună ziua lume, eu sunt iGamer și astăzi am revenit cu un nou tutorial în care o să vă arăt cum folosim chat engine să băgăm bani la un joc, să băgăm arme, să băgăm speed, să băgăm orice. Orice, chiar orice. Orice vreți. Dăm v-ați uitat la videoclipul trecut cum să instalăm chat engine. No, bun, l-am instalat. Dați pe calculatorul, mini-calculatorul ăsta și să vă apară toate astea. Bun, îl închideți și, de exemplu, la Counter-Strike. O să pun pauză până îmi intră în Counter-Strike. Nu, am revenit. Am intrat în Counter-Strike. Ați văzut, atunci nu mi arăta cum ce e acolo la mini-computerul ăla unde e iconița. Bun, dăm pe iconița asta de nou și o să ne apară aici hl.ăsta. Dăm pe imaginea asta, pe ăsta punct 0010, nu ai pasă lea, open. Bun, dăm enable speed hack ca să ne băgăm bani, ca să ne băgăm speed. Ceva gen pac. Stați. 10 ar fi de preferat, cel mai bun. No, bun. Intrăm cu boții fără bălți, așa, start sau de dust start. Fără bălți, ca să vă vedeți. O să pun pauză până îmi intră. No, bun, am revenit. După cum puteți vedea, ăsta e chat engine. Uitați cât de repede dăm. Pac, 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 pac. Merge prea bine și cu o viteză mare. De exemplu, puteți face toată mapa în câteva secunde. Trage și mare și un nou recall pus de mine. Am glumit, n-are nou recall. Bun, și să vă arăt cum trageți cu arma. Dacă vreți CS-ul meu, o să las link în descriere. Uitați cum trage cu arma. Vedeți? Bine, sunt eu strâmb. Dar în rest trage, dacă vă apăsați pe dac, vedeți cât de repede trage, cât de repede încarcă și toate cele. Bun, atât a fost cu CS-ul. Acum, să vă arăt ceva gen cum să vă băgați bani. Eu n-am niciun joc în care o să bag bani. Scriem, dăm iar pe mini-computerul ăsta și apăsăm pe iconița care este de la, cum ar veni, Bandicam. Aici apăsăm pe ea și dăm open. După scriem aici la hex valute câți bani avem. Câți bani avem și... Nu, stați un pic că o să-mi instalez sau nu, lăsați. Câți bani avem și asta. O să dăm first scan. 500. Eu bag aici un număr la nimereală. Doamne, nu o să mă lase. BRB, o să pun până o să-mi instalez un Subway Surfer să pun bani în el. Nu, am revenit, mi-a instalat Subway Surfer ca să am un program în care sper să meargă Subway Surfer care l-am instalat. Nu, bun, merge Subway Surfer care l-am instalat pe PC. Dacă o să fac și cu ăsta un video, că mai știu pe cineva care m-a întrebat cum fac un video, cum... Stați că pun un pic pe pauză. Așa. Și am revenit. Bun, deci îl avem Subway Surfer-ul. N-avem niciun ban, da? Hai, mă. Ce are? Pun pauză până îl fac. No, bun, nu merge Subway Surfers. Da, să zicem, stați un pic să văd dacă măcar mi-l arată aici. Dăm pe acesta open. Scriem
cât avem. Noi avem 0 acum. Dăm fără scan. Ne scanează toate astea. Așteptăm să ni se scaneze. Asta e pentru bani, cum băgăm bani într-un joc. Bun, s-a scanat. S-a scanat. Și o să vă apară aici 1000 de toate de-astea. Bun, nu vă speriați că nu o să fie mai nimica, dar dacă mi-ar permite să fie Subway Surfers. No, da. Faceți o rundă și mai strângeți un pic bani, puțin bani. No, bun, și după scrieți iar aici. Eu am, cum ar veni, am făcut o rundă de Subway Surfer și acum am 234. Dăm fără scan. Dar mie nu o să-mi dea că nu o să am. Și aici o să vedea maxim 5-6 de-astea, 5-6 de-alea, cum ați văzut acolo. Bun. Și ce să mai zic? Dacă nu mai vă dă nici chiar așa, mai faceți încă o rândă, mai strângeți puțin bani și după aia puneți aici. Și atunci sigur o să vedea decât una, chiar două. Dar alea apăsați, stați un pic. Stați un pic. Bun. Apăsați click pe ea, double click pe ea și dați aici la valut. Dați pe ea, click de 2 ori click și scrieți aici what value to change to this to. Și puneți câți bani vreți să aveți. 2, 4, 5, 6, 9, 7, 4, 3. Cât vreți aici să aveți. Eu am scris o sumă foarte mare. 2.456.776. Dăm ok. Și după mai facem o rundă. Și după, cum ar veni, dăm retri la joc. Și când o să vedem, pac, o să avem atâția bani. No, bun, cam atât a fost. Eu am fost iGamer. Nu uitați de like, subscribe, share și toate astea.